obosit sărat. Am mers mult astăzi. Și ce capul și cât o stângură. Face spate are, mă. Nu mă știe, nu proastă cu asta. Are, nu știu, urs, ce corp are. Uite, te arungât. Vezi că te arungât de gros. Da, e de piciotă, nu. Și stai că nu e îmbrăcată, stai tu la iarnă. Raso! Nu, asta nimeni nu știe. Cum arată, hai? Mola! Ce este? Să duceți vă pulci. Pleacă. Mă supărase. Ai, ce bine merge, mă. Răni sentimentele. Uite, bă, Bogdan, vezi? Nu-i strâmbă. Mola! Nu mâna asta la mine, mă cunoaște. Nu, trebuie să ducem pe unul pe care să... Ucioară! Ucioară! Hai, stai, să filmăm și... Lasă-mă cât... Stai, tu, Păi, fetița. frate, de ce nu ne mărim la ea? În cine mai are încredere? Ce-mi place corpul ei. Asta nu dau pe 1000 de ori pe gădat. Hai, tu luat, să zic cum luat, că ai.